Cam ilegal și periculos ce faci neata aici. Eu? Da. La ce vă duc? A vândut produse alimentare perisabile în stradă. Da, teoretic da, dar practic nu ai vândut. Te-ai înțeles cu poliția sau cum descapi? Poliția? Te-ai înțeles cu poliția sau cum descapi atâta timp? Nu vă doresc să aveți amenziile mele. Păi și dacă vă amendează, înseamnă că e ilegal, nu doar teoretic, dar și practic, nu? Teoretic, da, da, mă refer la calitatea vă, la cine, la... Păi de unde știi dumneata ce conține brânza asta? Poate are salmoleală, dizenterie și tot ce vrei, doar nu faci controle la laborator, nu? Cine are probleme de sănătate
de unde știe de la ce are? Cum deduce că e de la brânza dumneavoastră, de la vinul dumneavoastră, de la dulceața de aici? E brânză făcută de noi și face brânză de vie, dar nu face în bărie. E curată, e ținută la rece. Nu venim chiar așa întâmplător. Eu nu vin aici să păcălesc, domnul. Eu nu vin să păcălesc, domnul. Vin să încerc să trăiesc. Dacă spun unui care că sunt de 20 de ani pe drumul și nu am ce să trăiesc, mai ajuns cu ceva? Nu cred că nu ai pensie, că nu ai... Puțin? Păi nu cred că nu ai pensie. Ce nu am? Pensie, nu? Da, îți dau dumneavoastră pensia de 1100 de lei, să trăiești cu chirie, pe statul român pe care îl reprezint, m-a dat afară dintr-o casă naționalizată. Și atunci de ce, nu vinzi câine pe droguri, ceva mai, mai bănos? Să, nu pot să fac așa ceva. Eu nu păi și asta e tot ilegal. Nu pot să fac rău la oameni. Și asta e tot ilegal. Nu. De ce? Cu câine pe faci bine la oameni, ei se nu, bucură. Nu mă interesează așa ceva. Dar asta e tot ilegal. Să facă cine vrea. Să facă cine vrea. Ce faci acum e tot ilegal. Am primit pedepse pentru ce am făcut. Să mai primești dar una. Puțin? Să mai primești o pedeapsă. Folosește la ceva? Poate te oprești? Utilizare personală îți folosește la ceva? La ce? Mă împotrivesc riscurilor sociale. Nu pui în pericol sănătatea publică. Nu otrăvești sectorul din care trăiesc eu și poate chiar rude de ale mele iau. Eu nu oblig pe nimeni să ia de la mine. Dumneata crezi că nu mănânci brânza asta? Crezi că nu mănânc? Pe riscul dumneitale, dar aici pui în pericol sănătatea întregului cartier. Te întreb, nu înțeleg la ce îți folosești și ce faci rău. La ce îți folosești? Eu nu fac rău, eu vreau să fac bine. Eu cred că amenzile cele trebuiau să te oprească, dacă nu te-au oprit amenzile... Mi-au oprit, să știi. Cum te-au oprit dacă vii să vinzi mai departe? Trebuiau să te oprească amenzile. Pentru asta sunt amenzi, ca să oprească omul din a face ilegalități. Deci eu spun dumitare că n-am unde să dor. Ce m-a ajuns? Și îți demonstrez cu acte că n-am unde să dor. Îți demonstrez cu acte. Ce m-a ajuns? O să spui, nu mă interesează, descurcă-te. Mă descurc. Nu dau un cap și... Te descurci ilegal. E? Da, da. Să-ți dea Dumnezeu după suflet. O parchetă acolo. Sufletul ăla mare care faci cu bine la oameni. Altceva să nu faci în viață decât să faci rău la alții. Da? Eu nu-s credincios, nu mă sperii cu asta. Așa să faci, să continui, să dai telefoane, nu să te de muncă. O să fac și demersuri scrise, că văd că telefoanele n-ajută. Deja de un an faci ilegalități și poliția e complice cu dumneata. Probabil îi cumperi ceva. Nu e niciun complice cu mine, vezi? Vrei să-ți arăt anul de pensie? Vrei să arăt anul de pensie? Ce are una cu alta? Nu vreau să-ți arăt ceva. Dar nu vreau să-mi arăt. Asta e altceva. Eu te-am întrebat, Te cred pe cuvânt. Eu te-am întrebat dacă vrei. Te cred pe cuvânt. Te-am întrebat dacă vrei. Eva, stai așa un pic. Nu. Nu la mașină pe mișoară. Pune-mă la mașină că mișu acum. 5 minute, stai, cum să se duc la mașină? Mă, domnule, scris, nu mai fericit să fii. Mai greu cu fericire. Fericit să fii. Dacă dumneata ești fericit, eu mă simt bine. Da? Da. Ceea ce faci dumneata acum, să știi că îndrept societatea românească în care trăiești. Încerc măcar. Da, tot mai încerc. Eu faci rău la alții. Dar dumneata faci bine. Da. Încalci legea. Da. Și pui sănătatea oamenilor în pericol. Faci bine, crezi că faci bine. Dai liniștit.
și o sănătate în pericol. Nu am sănătate în pericol, nu mai vedeam numai. Lumea se duce și la biserică, acolo e păcălesc de secole, de milenii, și lumea continuă să se ducă la biserică, să cumpere aghiazmă, să cumpere icoane, le vând iluzii, dar oamenii continuă să plătească. Hai mă, răbdare că mă cer cu ăsta, că mă pozează să-mi fac reclamații, să-mi fac de-astea. Hai răbdare că vine la mașină. Ăsta care face reclamații, pozează pe la poliție, că sunt eu cu poliția mână în mână, auzi. Dacă era talonul de pensie că mi-au oprit 6 milioane, nu. Mi-a spus că l-am un sădur la noapte. Cu ce mă ajută el? Cu ce mă ajută? Că de 20 de ani sunt pe drum. Așa să trezi? De 20 de ani sunt pe drum. Cu ce mă ajută? Cu care reprezint statul român. Da, hai, da, te rog, mă așteaptă, doamne. Pune mașină că vină acolo. Nu e poți de îndește de mașină. E deschisă mașina. Bună ziua! Vreau să vă anunț că este un vânzător ambulant de brânză, alcool pe stradă, pe târgu, pe drumul Taberei, stația Eugen Lovinescu. Da, peste drum de piața aceea, Chilia Vechi sau cum se numește. Brega, Oleg Brega. Vă rog, mulțumesc. Sunt încântat. De cât așa muncă. Parcare pe trotuar mai merită o amendă.
cultură. Ce te încălduiește când îmi iei oameni? Poate o să te oprești. Să nu mai faci ilegalități. Dar cum să mă oprească? Că n-am nici trăi. O să-ți facă dosar penal, o să stai la recoare. N-ai din ce trăi, ai mașină, vii cu ea pe trotuar. Meriți o amendă și pentru asta. Alo, domnul. Ai brânză, ai vin. Vinde. Vinde vaca, vinde capra. Vinde oile. Și o să ai din ce trăi. Vinde plantația de vite de vie, poate o să planteze cineva nuci acolo. Dacă n-ai din ce trăi, mergi, fură. Și că e un leu cântăritul electronic. Piața sălbatică. S-a vărsat pe stradă de nou zer, brânză, numai că miroase a fecale pe aici, nu a stână. Capitală europeană. Oamenii n-au umbră, se ascund în umbra gheretelor. Stație de transport public în drumul taberei. Statul e cam absent. Pe trotuar câte vrei, circulă pe trotuar ca să ocupe un loc în parcare și nici o reacție la organele de drept. Ce să facem, că sunt multe mașini. Descurajați-mă. Ajutați-mi să meargă cu transport public, transport alternativ. Duce în direcție inversă. Când nu știa cine sună și nu mă vedea, veneam spre mine. Dar acum se întoarce în direcție inversă. Centura nu și-o pune, dar cui nevoie? Când mergi pe trotuar, nu mai contează centura. În asta cum pariu că n-are nici revizie tehnică trecută. E lipită cu scotch. Capacul se ține cu șurubelnița. Ușa din spate. Dar dacă omul n-are unde trăie, își permite.
circule cu vehicule netestat tehnic. Dacă îi cedează frâna în trafic, omoară pe cineva, să zic că a fost un accident nefericit. Centura. Nu porți centură? O să faci un accident, o să intri la spital și o să ai pretenția să te trateze statul. Că ești suferind. Dar centura e obligatorie. Dacă ești atât de legist și ești atât de băiat, ce e mai aici? Aici. Și de asta nu poți certură? Da, da, că sunt apărat pe coloană, mă, deșteptule, să știi. Dar ai voie să șofezi? Cum să n-am voie să șofezi? Ce treabă are una cu alta? Ok. Ai cum n-am voie să șofezi? Sunt apărat pe coloană. Eu dar să mergi pe trotuar, ai voie? Sau îți permite operație? Dar pune-ți, mă, să catapultez mașina? Pe unde? Ia uite, parcări pe partea aia la altă, din stradă. Pune să bat. Nu trece lumea pe aici? Păi tocmai că trece lumea, nu mașinile. Pe aici lumea trebuie să meargă. E spațiu pietonal. Alo, domnul. Îți spun ca la un copil de-al meu, eu am fost mecanic de aviație, mă. Eu am lucrat în aviație. Am carte de muncă de la 15 ani. De 20 de ani m-a dat afară din casă. Dintr-o casă naționalizată. Din ce vrei să trăiesc? Crezi că îmi convine să vin aici? Din ce vrei să... Stai să-ți arăt. Prietenește, mă. Stai să arăt. Nu mai fă rău la oameni. Nu mai fă rău. Eu încerc să fac bine. Nu mai fă rău. Eu le fac bine, să știi. Cum le faci bine? Le vinzi produse perisabile în stradă cu mâna goală, le pui sănătatea în pericol. Nici mască nu porți când interacționezi cu ei. Na, și-o las în intersecție. Iar e ilegal, el a lucrat în aviație. Ai ceva probleme după părerea mea. Îmi pare rău că sus. Dumneata, ai mai multe probleme. Uite cum ai parcat în intersecție. Nu e așa că nu-i voie. Și ăsta a parcat ilegal și dumneata ai parcat ilegal. Domnule, vrei să arăți ceva? Mi-ai arătat până acum multe chestii, dar nu m-ai convins. Ai încălcat și continui să încalci legea. Vrei să-ți arăți ceva sau nu? Ce vrei să-mi arăți? Să-ți arăți ceva. Goale sau ce? Un act vreau să arăt. Și ce spune actul celălalt? Băi, să-ți arăt un act, dacă tot ești bun să faci bine, dacă ești trimis lui Dumnezeu pe pământ să ne înveți de bine. Bun, ajută și cu oamenii. Ce să te ajute că mediatizăm actul militar? Ajută oamenii. Ajută oamenii. Hai la protest, hai să protestăm că nu-ți ajunge pensia și că ai lucrat toată viața degeaba. Cine mă bagă în seamă? Autoritățile, primăria, guvernul, nu? Parlamentul. Dar așa te bagă în seamă numai poliția. Să-ți arăt ce am spus, prietenește. Ce scrie acolo? Eu de 20 de ani am adevărat să provizorie. Ce că statul român, că n-am casă. Că n-am casă. Nici că eu n-am casă. Și eu ce mi-am luat-o? Vrei să arăt? Uite-te aici, stai mai departe, poftim. Te rog să te uiți la rețineri. Ia rămână, că nu te omoară nimeni. Ți-au reținut 600 de lei. Da, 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 păi? Datorită ție. Nu? Da. Mă bucur. Da. Sper să te oprești, da. Să nu mai încalci legea. Acum meriți o amendă pentru staționare în intersecție, pentru că ai mers pe trotuar și probabil mașina nu-i testată tehnic de câțiva ani. Cum crezi că poți să continui fără revizie tehnică? Dar cum treci revizia tehnică cu așa mașină? Ce are? Că e geamul spart? Nu numai. Da, da. Mă îndoiesc că merge frâna și multe altele. Cu șurubelnița ții ușa din spate. Cine mai ține ușa din spate cu șurubelnița? De acolo poate să-ți cadă marfa și produce accidente în drum. Cade brânza, găleata cu brânză. Că ai vărsat brânza zero acolo în stradă. Tot meriți o amendă pentru poluare. Hai să vedem zero pe jos. Eu am video cum vergi zero pe jos. Am video cum vergi zero pe jos. Nu l-am vărsat zero pe jos. Eu nu vărs zero pe jos.
Deci o grămadă de amenzi merit, nu numai astea 600 de lei. Auzi ceva, eu îți doresc succes. Mulțumesc. Și pe ce tu convins, dar... Și eu îți doresc să te lași de calitate, nu poți să mă las, să faci ceva legal. Nu poți să faci legal. Încearcă să faci ceva legal. Eu sunt persoană cu handicap, n-am voie să muncesc. Legal. Domnule, legal n-am voie să muncesc. Ai voie, ai voie. Legal nu. Dacă nu ai voie, hai să protestăm. Că de protest ai voie. Uite cui faci rău. Ce-i asta? Ia citește, că ești, bă, ai fost la școală, mi-n chipui. Nu, mai la punct de mediu. Da. Uite cui faci rău. Să știi și tu. Păi locuri de parcare special amenajate. Pentru ce? Pentru persoane cu dizabilități, deci, cu nevoi speciale. Deci faci rău la un om cu handicap. Și trotuarul ăsta e... Trotuarul ăsta e loc special amenajat ca să parchezi? Sau acolo în intersecție? Eu ți-am arătat că sunt persoană cu probleme, cu handicap. Da, dar nu ai voie să-mi cauți legea. Ești persoană cu probleme, nu mă îndoiesc, cam toată lumea are probleme. Dar n-ai voie să-mi cauți legea și să pui viața altora în pericol. Îți doresc succes și pot mai mult rău. Înțămâși și bada proste. Dumneata, să faci cât mai puțin rău, oprește-te de făcut ilegalități, că o să mai plătești amenzi. Din pensii, din ajutoare sociale, din ce ai acolo, o să mai plătești amenzi. Și eu plătesc amenzi, dar ale mele sunt abuzive, ilegale, eu le contesc, merg până la CEDO, protestez. Iată diferența între noi doi. Nici n-a semnalat că pornește din loc, deci probabil nu-i funcționează butonul sau se bazează pe faptul că are dizabilități și își permite să facă ilegalități. Uite, locală circulă fără centuri și fără măști. Plus 3 din sectorul 6. Te-am chemat acum 20 de minute că să-mi caut legea și eu venit abia acum. Normal cu omul a plecat. Dar dacă și poliția încalcă legea, ce se cer de la persoana aceea cu dizabilități? Intervenție rapidă.